Cândva, căciula de astrahan era nelipsită din garderoba românilor. Însă astăzi, tot mai puține persoane o poartă și o apreciază, dragii mei. Și meșterii care le confecționează sunt din ce în ce mai puțini, însă meșteșugul încă se mai păstrează în unele zone ale țării. Eu vă invit să cunoaștem un asemenea meșteșugar, să-i aflăm povestea și să ne bucurăm împreună de tot ceea ce face. Mă numesc Gânea Gheorghe, sunt din comuna Suhaia, județul Telorman. Și mă ocup cu meșteșugul prelucrarea blănițelor de animale, argăsirea pieilor. Văd aici că avem câteva pielicele foarte frumoase, câteva căciuli, cum și dumneavoastră purtați astăzi. Pentru cei care nu știu ce înseamnă acest meșteșug, aș vrea să ne-l povestiți puțin și să ne spuneți de unde l-ați dobândit. L-am dobândit de la bunicul meu, Urdoi Dumitru, care mi-a plăcut foarte mult această meserie, care am văzut că el lucra cu foarte mult drag pentru toată comunitatea de la noi din comună. Era un meșter renumit și mie mi-a plăcut ce făcea tataie și asta a fost să fie, ca eu să îi duc meșteșugul mai departe. Cum se prelucrează de fapt și de drept o blăniță? Știm, obțineți pieile de, să spunem, de miei, da? Da, le cumpărăm de la cioban și după aceea eu nu-i las să dea nici sare, pentru că eu știu cum să mi le pregătesc în sare. Sarea contează foarte mult. Dacă nu are o porțiune cuprinsă de sare, acolo când o bag la lucru o să cadă lâna și o să se vadă urât. Și așa eu știu să mi-o cuprind toată blănița cu sare și după aceea, mai departe, după ce o las o săptămână în sare, e suficient. Dar poate să stea și mai mult dacă e cantitate mai mare de blănițe strânsă, nu e nicio problemă. Ține și 2 luni, 3 luni de zile și le lucrez, mă ajută și soția la spălat. Care e următorul pas? Deci ați sărat pieile și mai departe? Băgate la apă, de seara, le scot la uscat dacă sunt mai multe, ca să trebuie să am grijă că dacă le las strânse mult, mucegăiesc, nu e bine. Așa, și după aceea le usuc, le bag la cadă de seara și ca mâine dimineață să mă apuc de treabă. 10, 15, 20 în funcție de cum aleg. Dacă sunt mai mari, bag mai puține, dacă sunt mai mici, băgăm și 20, 25. Și avem de muncă pentru toată ziua. Numai la spălat și la decarnat, că se face mai mult. Ea se spală în apă simplă, se spală în apă cu dero, până în apa cu dero se decarnează, după aceea se bagă decarnate în apă cu dero, după aia se limpezesc. Ultima apă trebuie să iasă de la blăniță, ultima apă, ca apa care curge de la robinet de curată, altfel limpede. Altfel nu este bine, pentru că nu e blănița curată și se adună mirosul care musăferesc. Și după spălat, care este următorul pas? După spălat, pusă la soluție, băgată în butoi, 3 săptămâni, zi de zi pusă soluție, se controlează după 3 săptămâni cu un pH și când arată că s-au făcut, atunci mai introduc o substanță ca să neutralizeze soluția care o folosesc la argăsire și după aceea le scot. Le scot frumos, le pun pe cablu, sfoară sau lemn, fără sârmă. Și următorul pas după curățarea, uscarea acestora, care este? Următorul pas după uscare, când ea se usucă, eu mâine vreau să fac 5 blănițe. 10 blănițe le pun frumos pe cablu, dau apă cu pulverizatorul pe ea, da. Frumos, o împachetez frumos, o pun într-o pătură, da. Le pun într-o pătură, după care le acopăr cu niște pietre. Niște pietre frumoase, tot curate, tot curate, care le las până ziua următoare. Le dau apă de seara. Așa, până ziua următoare. Ziua următoare
iau fiecare blăniță care e dată apă și le răstrag așa. Aha. Le răstrag, după care le bag la meliță, pe partea de largă, așa, și după aia o întorc ca să o împind și pe partea asta la altă. După aia o dau la soare, ca să, că ea rămâne oricum un pic umedă și se zvântă bine. După aceea o bag la o mașină de ras, o mânuiesc, are frumos un vălug cu cuțite, așa, apăs pe pedală, ridică blănița în sus și toată porțiunea asta, toată marginea asta, este exact ca rumegușul de lemn de vine, pe toată suprafața marginii blăniței. După care o pun iarăși la meliță, o întind iar la larg, chiar dacă e albă așa, să se răstragă blănița, scuze. Și după aceea, la lung, când am ajuns la lung, l-a finisat cu șmilgherul. Șmilgherul o scoate așa, de fină. Deci asta e ultima... Asta e ultima operație, e finisajul. După aia rotunjesc frumos marginea asta, de la spate de aici, după aia partea de la gât și după aia marginile laterale ale blăniței. Și după aia, dacă este așa creasă frumoasă, nu o mai stricuțe sala. O las așa, natural, să se vadă frumos natural. Și cele care nu sunt așa crețe naturale frumoase, interveniți din nou? Nu sunt crețe naturale, le țesălez. Le dau cu țeseala, le îndrept frumos lâna, ca să se vadă uniformă, frumos așezată. Să dea bine. Și... Cam cât durează asta tot procesul ăsta până la vânzare? Cam în timp? O lună jumate. Cam pe aici. Și cât ar costa, de exemplu, o pielicică din aceasta cum aveți acum dumneavoastră în mână? 250-300 de lei. Și e garantat, rămâne așa pentru cât timp? Așa rămâne poate 10-15 ani. Mai avem și aceste căciuli de care povesteam cândva la mare modă și la mare căutare la noi în țară. O astfel de căciulă cum se realizează? Se taie mielul cam la 5 zile, 7 zile. Căciulă de astrahan. Uitați! Da. Așa. După care urmează procedura. Se dă sare pe blăniță, să ține câteva zile sau și o lună și două luni în sara mură, după care să bagă la argăsire. Să argăsește blănița exact ca și asta, da. Se cromează, după care urmează prelucrarea căciulii. Și cu forma și mărimea dorită. Cu forma și, exact, cu forma și mărimea dorită. E, și acum are blăniță pe dedesubt. Și blăniță pe dedesubt, ca să dea, să țină cald. La cioban, la cinoia. Se mai cumpără astăzi astfel de căciuli? Se mai cumpără. Și care ar fi prețul uneia? Diferă de culoare? De ce anume diferă și prețul? Prețul diferă cam același preț. 250-350, depinde. Asta e mai cu val mai mic, asta e cu mai încreață un pic, depinde. Pielicelele de unde le procurați? Pielicelele, ia uitați, e asta diferența așa. Sigur, pielicelele le procurăm, mai mergem pe la Botoșani, la țăranii care mai fac acolo la ciobani, că mai sunt și țărani care mai cresc 5-10 oi și mai luăm și de la ei. Urmăriți anumite rase de oi? Numai astrahan. Mai avem și câteva căciuli mai moderne, ca să spun așa, de damă din acestea de vulpe, chiar și de vulpe de-a noastră. Da, modelul da? De cea de vulpe roșie, modelul vânătoresc. Mai cumpără și ai noștri vânătorii și mai ia și damele, am văzut că mi-au mai cumpărat. Și aici la muzeu sunt încântați, turiști americani mai cumpără. Aceste căciuli de blană le faceți tot dumneavoastră?
Nu, aceste căciuli lucrez în colaborare cu un bun prieten, care bunicul meu era un colaborator cu tatălui și acum ne ducem meșteșugul el pe alu taică să eu pe alu bunică meu și iată o colaborare fructoasă, spun eu, pentru că e o încredere reciprocă, nu? Peste generații. Exact, peste generații, care poate mai rar se întâmplă, dar la noi meseria și depinde și de om acum. Sigur, încă vă sprijiniți reciproc, însă, apropo de generații și de schimbul de generații, dumneavoastră ați primit moștenirea din partea bunicului, a tatălui, dumneavoastră o dați mai departe? A bunicului, așa cum am spus, dar nu am cum să mai dau mai departe. M-a întrebat un băiat cum se face acum, în primăvara trecută, chiar pe martie, aprilie, când se încălzise vremea începuse, și i-am spus cum să face și a procurat soluția necesară care și eu ar găsesc. A fost foarte mulțumit că a făcut câteva și întâmplător este și sportiv. Acum, dar e pasionat de, și de împăiere de păsări și, și de argăsire de blănice și a fost foarte mulțumit și am rămas amici, am rămas prieteni. Deci există potențial, există, totuși. Cine este interesat, eu cu drag îl învăț să facă. Trebuie să mai facă cineva după noi. După oricare meșter, numai după mine. Dar cine să mai facă? Cine vrea să vină aici, că mă găsește. Unde vă comercializați produsele? În târguri, la muzei? Aveți poate și un site, o pagină de Facebook? Am o pagină de Facebook și cu Muzeul Satului, când ne cheamă la târguri, sunt prezent de fiecare dată. Mai pe la Muzeul Astra, mai ne cheamă o dată pe an acolo la târgul lor mare de Sfânta Maria în 15 august. Am o piață volantă la Academia Militară, weekend de weekend acolo sunt, vând, nu vând, mă duc acolo. Rentează? Acum, sincer, nu prea mai rentează, dar am apucat cu meșteșugul ăsta și chiar nu știu ce să fac altceva decât asta. Dar vă place? Dar îmi place. Dacă nu îmi plăcea, nu mă mișcam cu ele de acasă. Noi vă dorim mult succes. Sper să duceți mai departe acest meșteșug cât de mult timp puteți și să-l și dați mai departe. Îl dau cu drag. Cine vrea, aștept să mai învețe cineva.